Vicu rămâne la când nu v-ați dus doi v-ați Da, normal. și după ce au venit voi. Stai după mine. Încercați-vă birile. Hai și dă drumul! Da, tot! Doru, ia loc aici. Ia acolo. Avem turn 2. Avem unul culoar stânga. Vezi că avem unul în turn. E Robert. Și avem unul în bunker. Bine, Doru, stai acolo. Vezi că o să avansez eu. Unde mai sunt, Doru? Unde mai sunt? Culoar? Fuck. Da, ia locul meu. Stai jos, stai jos, stai jos. Ia 28-ul. Stai un pic, stai. Hai. Ai luat 28-ul? Bun, eu o să mă mișc la 26 să iei locul meu dacă nu zic eu. Fii atent la culoare. Claudiu, ai grijă la culoarul ăla. Fac. Da, o să am un culoar, trebuie să scot din culoar, Doru. Deci am rămas noi 3. Plecăm pe stânga, că-s prea avansat pe partea asta. Plecăm pe stânga? Da, stai să văd cu cine are, unde are contact. Îs doi acolo, nu pot să-i scot. Nu mai avansa, stai acolo, culoar! Hai, culoar! Bun. Doru, ia butoaiele. Din dreapta ta. Din stânga ta, pardon. Hai, du-te. Bun, stai acolo. Uite un pic spre turn. Îl vezi turnul, da? Nu zici dacă pleacă vă ceva din el. O să avem doi oameni. Ups. S-a dus trepta mea jos. Unul încă sus. Bun, am unul sus și unul în centru, în bunkerul ăla micuț. Da. Unul lovit. Și când o mai apărut și el. Stai pe culoar. Stai cu ochii pe culoar. Trebuie să-l scoatem. Stai acolo, nu te retragi, că te-o luat în vizor. Fucking shit! O să vreau câteva bile în el să tragi, Doru, cât tragi în mine acum. Da, ăla de sus. Tragi în el, da, da.
Fucking shit. Doru, mai ești? Da. Ok, avem un culoar, ia tu din centru și eu din stânga și intrăm amândoi pe el. Da, știu că ești mor, mai ai unul în spate, stai liniștit. Hai, ieși în partea mea, ieși în partea mea. Stop! Fuck, au murit toți aproape tura asta. Păi asta chiar a fost jucată. Da, mi-ai duce cineva lumea de asta. Nu, dar erai foarte aproape cu mine, băie și mine. Nu zbura replica. Aha. Da, ai luat unul la noi. Ce? Te-au lovit în mână 2 ori? Da.